Bine v-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi vreau să fac o scurtă prezentare a setului de tarot Art Nouveau de la Los Scarabeo, varianta în limba română. Aici avem o scurtă descriere. Spirit, gingășie și frumusețe, linii delicate și elegante devin un vehicul pentru interpretarea viitorului. Absolut superbă! Și cutia. Să vedem conținutul. Avem aici o cărticică de interpretare în 5 limbi, printre care și limba română. Art Nouveau este un stil care a apărut în Europa și Statele Unite ale Americii în jurul anului 1900, în special în domeniul artelor aplicate și al arhitecturii. Deci acest set de cărți este inspirat de acest curent artistic. Să purificăm și cărțile înainte să le folosim cu ajutorul sunetului. Ok, după ce am realizat această scurtă purificare, să privim spatele lor. Foarte frumos desen, iată, sunt destul de flexibile. Se pot amesteca cu ușurință. Și să vedem și cărțile. Avem o carte de rezervă. Acesta este Nebunul, prima carte. Vedeți că este numerotată și scrie și aici jos denumirea arcanei. Magicianul, desene absolut superbe, culori delicate, foarte rafinate. Împăratul, Papa. După cum vedeți, îndrăgostiți, foarte frumos. Deci culorile sunt absolut minunate. Carul aici este condus de... are un leu în fața lui. Iată Justiția, cartea care apare și pe coperta cutiei. Deci este o carte deosebit de frumoasă. Este un set de cărți care se adresează celor care deja știu semnificațiile arcanelor, deoarece multe dintre desene sunt diferite de tarotul tradițional, Rider White, după cum vedem aici, de exemplu, la roata norocului, forța, și aici este diferit, spânzuratul, moartea, este un desen este atât de frumoasă încât chiar și arcanele cele mai înfricoșătoare, să spun așa, uite cum ar fi acest diavol, par relativ frumoase, să spunem, ca să spunem așa. Iată și turnul. Asta este luna, foarte frumoasă și asta.
Deci mie mi se par superbe aceste cărți. Artistice, o adevărată încântare să etalez cu ele. Aici începe deja suita cărților de curte. Acum vine asul de cupe, care vedem că este reprezentat de o femeie cu acest vas și de simbolul cupelor. 2 de cupe este reprezentat aici jos. 3 de cupe. În mod tradițional erau 3 fete, acum sunt 2. 4 de cupe. Avem reprezentarea numărului și aici și sus. 5. 6, 7 de cupe. Da, deci vedem că sunt diferite de tarotul clasic. 8 de cupe. No, deci culorile sunt absolut fascinante. 10. Seria de cărți de curte, valetul. Cavalerul de cupe. Regina, foarte frumos. Și regele care este alături de regina sa. Trecem la monede, la seria de monede. Iată asul de monede. Doi de monede. Priviți aici reprezentat jos prin aceste monede. 3 și 3. 4. 5 de monede. 6. 7. Cu totul și cu totul diferit de tarotul tradițional. 8. 9. 10. Deosebit de frumoase. Cărțile de curte. Valetul de monede. Câtă forță emană acest valet. Cavalerul. Cavalerul este pe cal, ca de obicei. Regina. Foarte frumos. Deosebit și regele, care este văd că apare însoțit de ori curtezană, ori de contrapartea sa, regina. Trecem la seria de bâte, asul de bâte. Doi de bâte, uitați și jos, 2 bâte. Hai, ce frumos. Deci culorile sunt foarte diafane, pastelate. 3 de bâte. Avem și jos și sus. 4 de bâte. 5. Inspiră foarte mult o conectare cu natura și cu, uitați, multe elemente florale. 6 de bâte. 7. 8.
9 de bâte. 10 de bâte. Foarte diferit de tarotul clasic, după cum observăm. Suita de cărți de curte, valetul de bâte, cavalerul, regina, și regele, însoțit de o curtezană. Și ultima serie de spade, asul de bâte, 2 de spade. Aici vedem spadele, 3 de spade, 4 de spade. Aici am putea spune că mai seamănă cu 4 de spade, tradițional, dar foarte vag. 5 de spade, 6 de spade, da, aici că pleacă în călătorie, 7 de spade, 8 de spade, 9 de spade. Picam sumbră această carte. 10 de spade. Și seria de cărților de curte, valetul de spade, cavalerul, regina, gânditoare. Și ultima este regele de spade și el cu curtezană. Și cu asta s-a încheiat prezentarea acestui minunat set de tarot Art Nouveau pe care vi-l recomand cu căldură. Speranța că v-a plăcut. Vă mai aștept pe canalul meu de YouTube și cu alte prezentări de seturi de tarot. Vă puteți abona și să dați like sau share dacă credeți că ar putea interesa și pe altcineva. Vă mulțumesc și pe curând!